Bună ziua și bine ați venit la o nouă ediție Neuropsi, emisiunea A7 TV de sănătate mentală și psihoemoțională, spațiul unde dezbatem subiectele care ne influențează în mod direct starea de bine și echilibrul mental. Sunt dr. Gina Chiriac și astăzi ne vom concentra asupra unui subiect de mare actualitate și importanță, nevoia crescândă de integrare și colaborare a corporațiilor și multinaționalelor cu specialiști în psihologie și psihoterapie. Într-o lume corporatistă în continuă schimbare, hai să vedem cum poate contribui ceea ce managerii denumesc psiholog de serviciu la îmbunătățirea sănătății mentale la birou. Pentru a aborda aceste aspecte, o am alături de mine pe Cristina Brezoianu, în calitate de coach și psihoterapeut integrativ în formare. Bine ai venit, Cristina! Cristina, știu că ai o experiență de peste 15 ani în organizații în rolul de HR manager. Te caracterizează de asemenea, așa cum am observat în procesul de formare, încrederea și mai ales bucuria de a ajuta pe cei care își doresc să înceapă acest drum al transformării și evoluției personale. Știu că prin acțiunile tale tu onorezi potențialul uman nelimitat și crezi în tărie în dezvoltarea și evoluția continuă. Și îmi imaginez că de aceea, iată, începând de la 23 de ani de când evoluezi tu în corporații, acum ai decis să îți schimbi cariera. Eu consider asta ca fiind un pas extrem de important, mai ales că tu renunți la siguranța pe care ți-o oferă o multinațională. Aș vrea să te întreb, de ce ai propus această denumire de psiholog de serviciu și cum a apărut? Bună ziua, Gina! Îți mulțumesc tare mult pentru invitație. Face o reală plăcere și sunt onorată. Am ales această denumire pentru că în corporații se aude des sintagma aceasta. Managerii, mai ales cei care conduc o echipă în punctele de lucru, nu neapărat în structura de birou, spun des faptul că astăzi iarăși am fost psihologul de serviciu. Eu, în calitate de HR manager, am avut tot timpul interes asupra modului în care ei își desfășoară activitatea, cum se simt și evoluția lor profesională, astfel încât am păstrat veșnic legătura cu ei. Te referi, când spui ei, la angajații, la angajații companiei, da? În special structura de management. Sub manager există echipa pe care ei o coordonează. De fiecare dată când vorbeam cu ei, îmi spuneau afirmația aceasta. Iarăși am fost psihologul de serviciu. Și după aceea urma detalierea. Faptul că un angajat a avut nevoie să vorbească, să-i spună problemele pe care le are acasă. De ce îi afectează acest lucru randamentul? Ce îi se întâmplă la nivel profesional? Multe aspecte pe care simțeau nevoia să le împărtășească și se duceau direct către persoana care ocupa rolul de manager, pentru că era acea poziție de siguranță pentru ei. Și atunci tu te-ai gândit că a venit timpul să faci o reconversie în carieră și să te îndrepți mult mai mult în partea aceasta sau spre partea aceasta de dezvoltare personală, coaching și mai nou să te perfecționezi în instrumentele, tehnicile și metodele de intervenție specifice unui psihoterapeut integrativ. Sunt curioasă de ce ai ales să faci această reconversie profesională. Care au fost motivele tale? Voi face o incursiune scurtă în trecut pentru a-ți împărtăși faptul că de la 23 de ani de când am primit rolul de manager de resurse umane și eram destul de tânără ca să-l înțeleg, mi-am asumat responsabilitatea în primul rând față de oamenii pe care aveam în responsabilitate. Acest lucru a însemnat pentru mine enorm, deoarece m-am dezvoltat foarte mult din punct de vedere și profesional și personal, odată ce am interacționat cu o multitudine de oameni. Lucrând în multinațională, cu o structură mare, am întâlnit și persoane care
aparțineau de țara noastră, evident, dar și din afară. Și atunci experiența mea a fost prin prisma interacțiunii umane. Deci să înțeleg că în postul tău de HR manager ți-ai dat seama cât de divers sunt oamenii în manifestările lor atunci când aveai de-a face cu ei, atât în România cât și cu colaboratori din afara țării, și ai simțit această nevoie de resurse alocate pentru dezvoltarea personală și nu neapărat ți-ai dat seama despre faptul că un manager poate să aibă și rolul de psihoterapeut sau coach. Deci, practic, nevoia aceasta de reconversie ai simțit-o în munca ta de zi cu zi din jobul pe care l-aveai. Exact. Ce m-a determinat pe mine să văd de-a lungul timpului a fost această schimbare în ceea ce presupune un rol în corporație. Dacă înainte, acum 10 ani, puteam și aveam atribuții care nu mi încărcau neapărat tot timpul de activitate și puteam să merg mai departe către oameni și să-i susțin în momentele în care aveau nevoie și să le reactivez resursele și să pot avea sesiuni de coaching cu ei, din ce în ce mai mult lucrul acesta s-a schimbat, iar acum multitudinea de task-uri, de activități pe care o ai prin prisma rolului, nu-ți mai permite atât de mult să oferi susținere oamenilor din echipă. Ceea ce tu spui este că rolul tău de manager de HR te-a făcut să observi că oamenii au nevoie de mai mult decât de un manager de HR și atunci ai început să cauți instrumente prin care să-i ajuți. Poți să dai exemplu de anumite situații în care ți-ai dat seama că ai nevoie de cunoștințe de specialitate ca să ajuți într-o anumită situație? Cum suna o astfel de cerere de ajutor? Da, acum mă duc cu gândul la momentele în care vedeam angajații că nu mai performează. Și atunci, prin rolul meu, interveneam pentru a avea o discuție de unul la unul cu acea persoană. Cristina, eu știu că tu acum ai deja foarte multe cunoștințe și o să vorbim puțin mai târziu despre cât de frumos te-ai dezvoltat și cum ai făcut această reconversie profesională într-un mod inteligent. Dar în acest moment al emisiunii sau al întâlnirii noastre, mai exact, aș vrea să te întreb ce însemna de fapt că nu mai performează? Cum îți dădeai tu seama că ei nu mai performează? Ce se întâmpla din punct de vedere psihic, emoțional, discurs al gândurilor sau comportament? Primul aspect sesizabil și vizibil era faptul că nu se mai implicau atât de mult în activitate și impactul și influența pe care o aveau în echipă prin prezența lor, prin siguranța lor, prin motivația intrinsecă și prin motivarea angajaților nu se mai vedea. Deci, practic, tu spui că erau mai puțin motivați și atunci asta avea impact direct asupra realizării task-urilor sau asupra eficienței? Exact. Și ei veneau la tine ca și manager de resurse umane? Se adresau mie de cele mai multe ori în momentele în care simțeau că nu mai pot duce ei singuri acest rol, că erau afectați din punct de vedere personal, că treceau prin momente dificile tot în viața personală sau profesional, aveau dificultăți în a-și atinge performanța sau în a-și atinge obiectivele. Acelea erau momentele în care aveau nevoie de susținere pentru a merge mai departe. Exact momentele acelea pe care cu toții le avem, pentru că avem nevoie de victorii. Acele victorii mici care ne duc mai departe și ne ajută să facem pași înainte. În momentele acelea, faptul că aveam o discuție, pentru ei era important. Și da, se vedea evoluție ulterior. Dar aceasta pe termen lung
nu avea impact. Și atunci te-ai specializat și aș vrea acum să te întreb, cum vezi tu sănătatea mentală a angajaților unei corporații? Având în vedere că acest subiect acum este foarte mult dezbătut și analizat și mai mult decât atât, pentru că tu vii din interiorul unei astfel de corporații, ai putea să ne spui și detaliat, de exemplu, atunci când un angajat își pierde motivația, poți să identifici asta printr-un anumit fel de comportament. Deci hai să luăm câteva exemple. Cum vezi tu acum această abordare, având și instrumentele necesare pentru o intervenție corectă și de specialitate? Echilibrul emoțional al fiecărui om se reflectă atât în viața personală cât și în viața profesională. În viața profesională se întâmplă următorul aspect, incontrolabil de către noi angajații, pentru că m-am regăsit și eu în categoria aceasta. Multitudinea de atribuții care sunt încorporate în rolul pe care îl ocup în companie devine un pachet prea greu pentru a-l duce zi de zi. Se înțeleg că vorbești acum despre multitasking? Exact. Acesta este un factor care duce rapid la afecțiuni, stări emoționale de anxietate de cele mai multe ori și îți voi explica de ce. Înainte de a-mi explica de ce și de a dezbate acest subiect, vreau să spun că, de exemplu, în cabinetul de psihoterapie am un angajat al unei corporații care este pe o funcție similară cum erai tu în trecut, e HR, manager de resurse umane. Și el îmi povestește despre cât de mult îl impactează pe el toate aceste probleme, pentru că, exact așa cum tu spuneai, nu doar managerul direct este copleșit cumva și se pune presiune pe umerii lui cu aceste încărcături psihoemoționale ale angajaților, dar la fel pățește și managerul de resurse umane. Domnul despre care îți vorbesc și care se află în terapie, tocmai de asta vine în terapie, că nu știe cum să gestioneze. Este prea mult, parcă e prea greu de dus și mi se pare firesc, pentru că până la urmă cu toții suntem oameni. Și aș vrea să te întreb, din această nouă calitate a ta de coach, există ceva ce ai recomanda persoanelor care ascultă și sunt cumva nevoite prin prisma jobului să aibă astfel de discuții care implică și partea aceasta psihoemoțională în discuțiile lor cu angajații? Da, aș recomanda să prioritizeze acest aspect în atribuțiile zilnice, deoarece acesta este factorul esențial care ține până la urmă o organizație să funcționeze și să performeze. În primul rând. În al doilea rând, recomandarea mea ar fi să separăm intervenția unui manager care poate să susțină omul din fața lui, angajatul din fața lui, în direcția profesională, sau poate să aplice o evaluare de performanță pentru a vedea nivelul și a crea împreună un plan de acțiune pe care să-l urmeze și a nu da sfaturi. Deci e foarte important că atunci când suntem presați de acest aspect al multitasking-ului, când vine vorba despre multitasking, este nevoie de prioritizare, de a învăța să deosebești esențialul de neesențial atunci când tu ești cel care ascultă și cred eu să te și protejezi într-un anume fel ca să nu te încași cu toate aceste probleme. Și de aici îmi imaginez că ai descoperit tu cât de important este să existe o persoană specializată care să se ocupe strict de aceste situații psihoemoționale ale angajaților și să le gestioneze cu un instrumentar specific intervențiilor psihoterapeutice. Așa este. Avem tendința când nu suntem formați în direcția de psihoterapeut sau psiholog
să dăm sfaturi, să oferim sfaturi, să dăm ghidaje. Iar aceste ghidaje nu sunt potrivite pentru fiecare om în parte. Corect. Sunt doar percepțiile noastre despre ceea ce ar face bine. Intervenim într-un mod, dacă îmi permit să îl numesc, abuziv, deoarece omul din fața noastră are nevoie să-și reactiveze resursele și să lucreze cu potențialul intern pentru a putea să depășească momentele de balanță, atât din viața profesională cât și din viața personală, pentru că sunt foarte legate. Și a fi manager sau a fi manager de HR, cum îmi dai exemplul, poți să-ți exerciți rolul până în punctul în care îi dai angajatului direcția profesională. Corect. Deci e nevoie să înțelegem că ar fi bine să separăm competențele profesionale ale unui manager de HR de competențele profesionale ale unui coach sau ale unui psiholog sau ale unui psihoterapeut. Deoarece, dacă nu ai instrumentele necesare ascultării, intervenției, protecției, separării rolurilor de angajat și de persoană fizică, să zic așa, și dacă intrăm mai mult, dacă nu știi cu ce subpersonalitate lucrezi, că deja intrăm în limbajul specific psihologiei sau psihoterapiei, atunci este posibil ca tu, ca și manager, să te contaminezi, să fie prea mult, să fie prea greu, să iei acasă mai multă presiune decât îți permite competența, doar pentru că iubești oamenii aceia și doar pentru că îi salvezi. Ori această salvare, tu ne spui acum că trebuie făcută dintr-un loc în care e nevoie să știi cum anume să intervii și să te oprești atunci când conștientizezi că nu ai competența de a merge mai departe, deși iubirea aceasta de oameni sau nevoia de a-l face pe celălalt să se simtă bine te invită să asculți mai mult, să întrebi mai mult și atunci devine copleșitor. Mai ales că ceea ce pe noi în psihologia ne învață acum este faptul că tot vorbind despre problemele pe care le ai, nu se întâmplă ceea ce se spune în miturile urbane referitor la ventilație. Tot povestind și șefului și managerului și colegei de serviciu problema pe care o ai, de fapt nu o vindeci, ci mai mult decât atât construiești conexiuni neuronale specifice, iar acum ceea ce neuroștiința arată în urma scanării creierului sau cartografierii, așa cum facem noi la neuropsii, arată că, de fapt, cu cât vorbești mai mult de problema aceea, cu atât se creează sinapse specifice acelei probleme care generează în corp o chimie specifică acelei probleme. Deci nici pe departe nu scăpăm de acea problemă povestind-o de 10 ori într-o zi. Și atunci este nevoie, conform acestor noi teorii din neuropsihologie, să învățăm cât anume să lăsăm pe cineva să povestească și apoi să avem un mijloc de intervenție adecvat. Cred că aici putem să separăm, de fapt, competența unui HR manager sau ale unui manager de competențele unui psiholog, coach sau psihoterapeut, deși și în acest domeniu sunt competențe diferite, dar poate o să discutăm într-o altă emisiune. Așadar, tu ai văzut aceste lucruri și sunt curioasă cum lucrezi tu acum. Ce se întâmplă în activitatea ta? Cum ai reușit să delimitezi aceste subpersonalități? În activitatea mea acum se numește o reconversie profesională. Am ales să mă desprind de ceea ce înseamnă corporație pentru a-mi exercita un nou rol și anume a susține prin intermediul tuturor cunoștințelor pe care le-am acumulat și formărilor oamenii atât din corporații prin colaborare cât și oameni care își doresc să participe la workshop-urile noastre, la întâlnirile de grup care au ca tematici, în principiu, dezvoltarea personală.
Această dezvoltare personală în corporații are un scop precis. De exemplu, în partea personală putem să construim relații mai bune cu noi înșine, cu copiii, cu familia. Însă în corporații este despre succes, despre performanță. Sunt curioasă dacă în programele pe care tu le faci abordezi această temă sau tematică specifică performanței și vreau să te întreb cum anume știi, cum știm când performează de fapt un angajat? Care sunt, eu știu, comportamentele? Care sunt rezultatele? Cum este pentru tine să-ți dai seama de asta? Ți-aș răspunde în primul rând foarte direct și simplu că un angajat performează atunci când este echilibrat, din punct de vedere emoțional. Capacitatea pe care o are în momentul în care este echilibrat din punct de vedere emoțional este să se calibreze și pe multitudinea de task-uri pe care le are zilnic. Nu dă atenție a ceea ce se întâmplă în jur, nu-l afectează și preferă să primească un feedback de orice fel, să-l integreze într-un mod pozitiv, poate și are capacitatea să-și mențină echilibru între viața personală și viața profesională, care este o nevoie fantastică în momentul de față, are capacitatea să spună și să transmită ceea ce gândește într-un mod asertiv și își poate delimita spațiul de siguranță pe care îl are, chiar și în cadrul organizației. Să verbalizeze atunci când are o nevoie, să verbalizeze atunci când este prea mult. Cristina, sunt foarte bucuroasă că ai adus aici comportamente foarte bine subliniate. Aș vrea să-ți mai spun că, de exemplu, la institutul nostru Neuropsi, după ce cartografiem creierul unei persoane, putem să ne dăm seama cum stă cu capacitatea de atenție. Pentru că ceea ce eu aud acum este faptul că în momentul în care atenția, focusul, concentrarea funcționează, atunci acel angajat poate să-și dezvolte sau poate să-și activeze și mai bine o arie neuronală care se numește capacitatea de a lua decizii. Și în acel moment îmi spui tu că poate crește eficiența și este logic așa, pentru că angajatul acela se poate focusa pe task-ul respectiv fără ca atenția lui să fie distrasă. Ceea ce vreau să spun este că ariile acestea neuronale cartografiate, în momentul în care noi vedem că, de exemplu, există o arie neuronală specifică atenției, capacității de concentrare, capacității de a lua decizii, care nu are suficientă energie, atunci, prin neurofeedback, se activează fix aceste arii neuronale și în felul acesta angajatul acela poate să devină mult mai eficient. Pentru că, așa cum știm amândouă, creierul nu face diferența între stres și starea optimă de funcționare. Mi-a plăcut că ai adus aminte această idee de echilibru psihoemoțional. Noi nu ne mai dăm seama când suntem echilibrați și atunci tu ca și coach mergi acolo și îi spui, uite, văzându-te cum lucrezi, îți propun să participi la o ședință de coaching și mai târziu de psihoterapie integrativă. Și în acel moment vreau să te întreb ce anume tehnici lucrezi sau aplici cu acea persoană sau cu echipa. Pentru că eu cred că este foarte interesant și pentru un manager din HR sau un manager să afle cum se lucrează atunci când ai astfel de competențe. Pentru că eu înțeleg foarte bine responsabilitatea unui manager. Pentru că atunci când tu ai o echipă și ești real un lider, îți dorești foarte mult să ajuți. Însă ceea ce, din păcate, punem în background este faptul că oricât ne-am dori, avem nevoie de niște competențe. Și cred că este bine să le reamintim acestor domni și doamne care ascultă că, de fapt, au și ei nevoie de susținere. Și este un prilej bun să le spunem cum procedăm noi
atunci când avem aceste competențe, aceste resurse, aceste tehnici de intervenție? Uite, mă gândeam acum în timp ce m-ai întrebat la un exemplu recent, înainte să mă desprind. Am avut o sesiune de coaching cu una din colegele mele din departament. Deși nu eram în postura de coach, am ales să aplic tehnicile de coaching pentru că am simțit-o că are nevoie de acel ghidaj ca să poată să-și stabilească obiectivul clar, obiectivele mici și să înceapă să demareze pași mici. După această intervenție... Deci, practic, ai eliminat presiunea. Exact. Și în cadrul acela în care am discutat, nu se aștepta ca ea, de fapt, să fie cea care dă răspunsurile. Și, în primul rând, ce s-a întâmplat? Și-a reactivat resursele. Pentru că am adus în discuție ce poți tu. Ce poți tu? Facem o listă cu lucrurile pe care poți să le faci. Care sunt obiectivele tale? Care este obiectivul mare? Care sunt obiectivele mici? Care sunt impedimentele? Care ar fi primul pas pe care tu poți să-l faci către atingerea acestui obiectiv mic? A venit din ea. A venit din ea și răspunsul și a venit din ea și procesul. 3 săptămâni mai târziu a reușit să-și atingă obiectivul mare, deși îl pusese pentru 2 luni, peste 2 luni. Excelent! Ceea ce tu ai făcut, de fapt, este că ai pus întrebări, căci noi așa lucrăm, niciodată nu dăm soluții, pentru că psihoterapia nu este o culegere de sfaturi înțelepte, deci cuvântul ăsta sfat pe mine mă deranjează foarte tare, și de, nici nu știu cuvântul care trebuie, de fapt, că mie îmi vine propuneri, cel corect îmi vine să zic. Nu direcționăm oamenii spunându-le de acum înainte faci asta, asta și asta, ci de fapt noi ce facem? Exact așa cum ai spus tu, punem întrebări prin care cel care este cumva client își poate reorganiza informațiile într-o manieră mult mai structurată. Deci noi ajutăm punând întrebări potrivite. Nu neapărat mergem și oferim soluții, ci de fapt propunem noi perspective, astfel încât să-l ajutăm pe cel care este în fața noastră la coaching sau la consiliere sau la psihoterapie să poată să ia decizia singur. Deci noi nu îi rezolvăm problemele celuilalt, ci îl susținem să găsească și să-și activeze resurse. Și ce se întâmplă, de fapt, la nivel neuronal, când punem întrebări, este ceva fantastic, avem o capacitate extraordinară pe care noi, specialiștii, o cunoaștem, dar cu ocazia asta o împărtășim și celor care sunt aici împreună cu noi. Creierul are această capacitate de a se conecta în așa fel încât el să ofere răspuns la întrebare fără ca noi să intervenim conștient. Știi ce înseamnă asta? Înseamnă că e suficient să punem o întrebare și creierul caută din anumite resurse, din anumite arii neuronale, din trecut, din prezent, o soluție doar ca să răspundă la acea întrebare. Adică nu este neapărată nevoie ca eu să fac asta conștient, pentru că creierul meu are această capacitate. Așadar, punându-se, Socrate știa el ce știa, punându-se întrebarea corectă, creierul este deja angajat într-un proces astfel încât să îți ofere un răspuns doar pentru că tu ai pus întrebarea. Și eu cred că asta este arta și abilitatea cea mai importantă a unui specialist atunci când lucrează cu oamenii. Așadar, Cristina, aș vrea să te întreb acum, vorbind despre stres și despre presiunile pe care le resimt angajații, dincolo de beneficiile financiare sau faptul că există o ascensiune profesională. La ce duc aceste presiuni? Pentru că uneori ajungi în postul obținut sau ajungi la cota salarială, însă calitatea prezenței tale în relații lasă de dorit.
te întâlnești cu copiii sau te întâlnești cu soția sau cu soțul și în loc să real să stabilești un contact cu ei în care să fii prezent, ești tot timpul obosit, stresat, pe telefon, faci o grămadă de task-uri, mintea ta arată într-un mod dezorganizat, adică lipsește prezența. Și se poate vedea asta foarte mult. Putem face ceva în mediul corporatist ca să putem să gestionăm cumva la locul de muncă aceste presiuni? Pe lângă intenția și scopul discuției, și anume integrarea unui psiholog, psihoterapeut, coach în cadrul fiecărei organizații pentru a putea să fie acea persoană independentă, care nu aparține de organizație, dar care poate să susțină individul unic, așa cum este el, în procesul lui de echilibrare emoțională. Ceea ce pot să spun este că în obiectivele companiilor sunt câteva la număr și pot să ți le spun acum, și anume indicatorii de performanță. Un om când intră în cadrul companiei primește niște indicatori de performanță și el știe că dacă îi atinge, va performa, va fi bun. Acei indicatori de performanță, pentru a fi atinși, necesită mai mult decât acțiunile acelei persoane. El depinde de alte departamente pentru a-i atinge, pentru că este o echipă acolo, iar dacă celelalte departamente, de exemplu, nu performează la nivelul cel mai înalt, el nu-și primește informațiile, nu-și atinge toți indicatorii de performanță, iar pe baza aceasta, el este evaluat. Aceasta este o presiune și creează frustrare în momentul în care intrinsec știe că poate să facă lucrurile acestea, dar depinde de anumite instrumente pe care ar trebui să le primească de la alți colegi. Deci, practic, nu poți să performezi în separare și, mai mult, această presiune, amândouă știm că poate să ducă la burnout, anxietate, pe care, dacă nu o conștientizezi, duce la, eu știu, o mai puțină implicare în procesul pe care îl ai de făcut la job, dar se apare și devalorizarea relațiilor, pentru că mintea ta fiind ocupată în permanență cu task-urile, atunci când ajungi acasă, practic nu mai ai resurse energetice sau psihice sau emoționale să fii prezent alături de cei dragi. Și aș mai adăuga ceva, pe lângă ceea ce ai spus foarte bine, toate aceste întâlniri online, 90% din timpul petrecut la birou este petrecut cu atribuțiile zilnice și cu un calendar plin și întâlniri online. Că sunt ședințe, că sunt traininguri, inclusiv trainingurile acum se fac online, suntem conectați la un aparat. În tot acest flux în care un angajat este nevoit să performeze, nu mai are timp de interacțiune umană. Nu se mai întâmplă nici cu o reglare emoțională de care ai nevoie. Sau acele 10 minute de detașare, acele pauze pe care pe care studiile le arată că sunt benefice, 10 minute la o oră să ne ridicăm de la monitor și să facem o pauză. Nu mai este timp de lucrurile acestea și automat presiunea, lipsa interacțiunii umane, faptul că își doresc să demonstreze pe rolul pe care l-au că sunt buni prin niște indicatori care sunt măsurabili, creează acest context în care angajatul ajunge din stadiul de motivație pe care o are la început și orice om la început de drum când intră într-o companie este entuziasmat, cuvântul cel mai potrivit, ajunge să primească semnale că nu ajunge la nivelul la care știe că poate să ajungă. Pentru că noi ne cunoaștem potențialul. Inconștient sau conștient, depinde foarte mult de fiecare om în parte în ce moment se află. Dar noi știm în interiorul nostru că avem un potențial.
Și atunci când vezi că acea măsurătoare nu se duce la nivelul cel mai înalt, se întâmplă două aspecte. Ori ești demotivat, ori te ambiționezi mai tare, te dai la o parte, inclusiv timpul pe care îl petreci la birou devine mai lung decât cele 8 ore normale de activitate, doar ca să demonstrezi. Însă ceea ce se pierde în vedere, ascultându-te, realizez acum că ar fi bine să aducem aici, este calitatea relațiilor și ideea de conectare pe care ai adus-o aici. De exemplu, eu ca manager, pentru că am și o funcție în genul acesta, în momentul în care văd că un angajat se întâlnește cu mine și este împrăștiat, este în 10 locuri, să zicem că are de prezentat o situație și timpul nostru de a interacționa este foarte scurt, doar cu câteva minute. Și îmi spune, stați puțin, mi-am uitat telefonul, stați așa o secundă, nu merge PPT-ul, stați așa puțin, că nu mi se deschide calculatorul. Lucruri care se întâmplă, îmi imaginez eu, și în corporațiile foarte mari, nu doar în școlile de formare unde lucrez doar cu un secretariat de câteva persoane. Însă nu vreau să vorbesc despre număr, ci vreau să vorbesc despre calitatea interacțiunii. Eu cred că este suficient să ai și un subaltern sau să ai ca angajator și un singur angajat. În momentul în care vezi că angajatul acela nu se mai concentrează, își pierde capacitatea de a rămâne în contact, nu te mai privește, este tot timpul agitat, căutând, încercând, demonstrând, exact așa cum ai spus tu acolo. Eu, ca specialist, îmi dau seama că în creierul lui există incoerență. Înseamnă că el este cumva în haos. Îmi dau seama că o să urmeze fraza specifică: nu am avut timp. Vreau să te întreb, ce ne facem în astfel de situații? Cum îi spunem, cum îl conștientizăm sau cum conștientizăm acea echipă că este dezorganizată, nu pentru că în exterior se întâmplă haos, ci pentru că în creierul lor există această lipsă de informații între ariile neuronale, că de fapt, știi că inteligența înseamnă să deosebești esențialul de neesențial. În traducere în neuroștiință, asta ar însemna să-mi dau seama ce este mult mai important acum, dar ca eu să știu ce este mult mai important acum decât important, căci în momentul în care suntem în stres, totul ni se pare important, mai ales când ne aflăm la o raportare. E nevoie ca eu să rămân extrem de prezent și extrem de focusat pe calitatea relațională, pe ce transmit eu la nivel emoțional. Eu știu că în politică contează foarte mult nu doar relația dintre cei doi șefi de stat, să zicem așa, dar contează foarte mult și încrederea, contează foarte mult spațiul relațional în care se întâlnesc. Ori încrederea este o emoție. Deci aș putea să spun că emoția pe care mi-o dă mie ca și angajator, angajatul meu, este extrem de importantă. Ce îmi transmite el prin acest comportament? Și din nefericire, angajații nu pun accent pe lucrul acesta, tocmai pentru că vor să performeze. Și atunci mă gândesc că ar fi foarte bine să vorbim despre acest concept care sună în engleză well-being, de această stare de bine, despre atenție, despre impactul emoțional, despre ce transmit eu în integritatea mea de ființă umană, în ceea ce transmit eu psihologic și emoțional, nu doar prin produsul acțiunilor mele. Și este foarte important să oferim această viziune holistică, integrativă, o nouă perspectivă de a mă privi pe mine ca și angajat sau pe mine ca și echipă, atunci, de exemplu, când interacționez în anumite momente cu cel de care depinde până la urmă jobul meu, salariul meu, ratele mele la bancă, starea mea de siguranță financiară. Cred că ar fi bine ca să aducem toate aceste lucruri acum în discuție, astfel încât să înțelegem că atunci când evaluăm ca și manager, deci din postura cealaltă, contează foarte mult emoția pe care o simt, pentru că pot să simt
încredere și siguranță sau pot să simt îngrijorare, deși este posibil ca acel angajat să producă milioane de euro. Ce facem în acest caz? Cum vezi tu această situație? Starea de bine. Starea de bine. Aș începe prin a spune că rolul managerului, așa cum foarte bine ai exprimat-o acum, este acela de a oferi cadrul permisiv pentru angajați în a-și comunica nevoile sau a comunica inclusiv atunci când nu pot să-și îndeplinească toate task-urile. Ai dat exemplu de momente în care un angajat începe multe activități, nu duce la bun sfârșit, se creează această situație în care poate nu s-a terminat un raport sau poate nu s-a transmis ceva important și nu-și mai delimitează foarte bine prioritățile. Capacitatea de a prioritiza și reprioritiza constant într-o zi de activitate este la nivelul cel mai bun atunci când ești echilibrat emoțional și când ai o relație deschisă cu superiorul tău, încât să poți să transmiți direct: acum am 3 lucruri de făcut, mai am 2 ore la dispoziție, aș putea să-l fac pe acesta primul ca să-l termin. Este în regulă? Este prioritar și pentru tine, managerul meu? Sau prefer să-l fac pe ultimul și pe acesta să-l las la urmă, cu mențiunea că este posibil să nu pot să-l duc la bun sfârșit. Acest cadru în care se poate vorbi deschis este eficient. Și în a doua instanță, am auzit de la tine emoțiile, da, emoțiile. Și emoțiile acestea vin din momentul în care un om se angajează. Acum, recrutarea unui angajat este emoțională. Deoarece... Foarte important să spunem asta, pentru că, deși mai avem 5 minute, mi-ar plăcea să vorbim și mai mult de partea aceasta emoțională și faptul că, de exemplu, așa cum spuneai tu înainte de filmarea noastră, acum corporațiile și multinaționalele nu mai funcționează așa cum funcționau acum 10 ani. Și hai să ducem, să punem focusul pe ce este acum modern. Cum vede o multinațională acest proces de recrutare și, în timp ce vorbești, mi-ar plăcea foarte mult să aduci aici și echipa ta și cum funcționați voi. Da, din prisma corporației sau multinaționalei, îți pot spune că recrutarea funcționează standardizat. Și anume, există profilul clasic, șablon, pentru fiecare poziție în parte, iar pe baza lui se pornește procesul de recrutare. De partea cealaltă, candidatul vine și întreabă două lucruri: care sunt beneficiile, care e climatul, și se uită la omul din fața lui și alege. Alegerea rolului spre care merge este emoțională. Și îți spun asta și dintr-o statistică pe care am făcut-o recent: 98% din candidații pe care i-am văzut la interviuri în ultimele aproximativ 6 luni mi-au afirmat că ei nu aleg compania, ci aleg în funcție de omul care stă în fața lor. Da. Deci contează foarte mult factorul uman în acești ultimi câțiva ani. Exact. Adică s-a schimbat foarte mult focusul. Exact. Acum 10 ani, alegerea după numele companiei, după, bineînțeles, nivelul salarial, și oamenii alegeau să rămână indiferent cum este climatul, doar ca să performeze și să aibă parte de stabilitate. Cum ajuți tu cu echipa ta acest proces și, pentru că nu mai avem decât foarte puțin timp, hai să vorbim puțin despre asta. Ce tehnici oferi? Ce forme de coaching practici? Îți voi răspunde la modul general, pentru că să menționez tehnicile, suntem 5 în echipă și mi-ar lua mai mult de cele 3 minute care au rămas. În schimb, îți spun lucrurile pe care consider că sunt esențiale. Esențial este să aflăm din cine se compune echipa ta. Da. În momentul de față am adunat alături de mine un psiholog clinician, un
consilier dezvoltare personală, specialist în yoga și nutriție și un consilier dezvoltare personală care este pasionat de feminitate. Facem așa o echipă, zic eu, în care ne potrivim foarte bine, pentru că eu vin cu know-how-ul din companii și știu ce au nevoie angajații acum și aici, din partea, pe partea de well-being, cum ai spus tu mai devreme, și ele vin cu aceste instrumente pe care le cunosc foarte bine și împreună construim programe de dezvoltare personală pe care le dăm mai departe către organizații pentru a colabora. Iar în paralel avem evenimente împreună cu, în mare parte, femei pentru dezvoltare personală, în cadrul cărora discutăm diferite teme, dăm informații, le împărtășim și menținem legătura cu fiecare în parte, de fiecare dată când este nevoie. Întâlnirile se întâmplă săptămânal, sunt aproximativ 2 ore, și abordează tematici simple, ușor de integrat, astfel încât să existe un proces. Aceste întâlniri nu sunt contra cost, o facem cu toată sinceritatea și dorința de a duce mai departe și de a da mai departe ceea ce și noi știm ce ne-a făcut și nouă bine. Mulțumesc foarte mult, mai ales că iată aflu că lucrez și pro bono. Este evident că sănătatea mentală și echilibrul emoțional în mediul corporatist sunt esențiale nu doar pentru binele angajatului, ci mai ales pentru succesul și productivitatea fiecarei persoane la locul unde alege să-și desfășoare activitatea. Cristina, îți mulțumim pentru perspectiva și cunoștințele pe care le-ai împărtășit. Discuția de astăzi evidențiază importanța colaborării dintre mediul corporate și specialiștii în sănătate mentală. Pe Cristina o puteți urmări pe paginile sale de Instagram și LinkedIn. Pe Instagram o găsiți Cristina Elena 1922. Pe noi vă invităm să ne urmăriți în continuare pe conturile noastre de social media Neuropsi și pe Facebook Gina Chiriac, astfel încât să fiți la curent cu cele mai noi și interesante și mai ales valoroase informații pe care le putem oferi cu mare drag atunci când ne căutați. Păstrați-vă curiozitatea și grija pentru propria sănătate mentală. Până data viitoare, rămâneți conectați și conștienți. Pe curând!